ceva și de niște mișcări de ochiate. De ochiat este internetul ăsta care apare și dispare. Doar dăm însă dar bani în fiecare lună pentru internet. Și niciodată nu este ca lumea în casa asta. Melissa, dublura din oglindă se numește reflexie. Internetul ăsta. Tati, chiar nu mă crezi. Nu știu, Melissa. Nu văd nimic găsit. Doar ce este fantoma mea. Dar ce cu tortul? Vezi. Și la ce dume banii ăștia, a? Doamne, viteză, Doamne, poate să resetez telefonul ăsta. Să aud o persoană conectez și să deconectez iarăși. Unde e el? Melissa, iarăși calculatorul ăsta este deschis. Iarăși ai stat pe el toată ziua, da? Doar un pic am stat. Lasă, știi eu picul ăsta tău. Te așezi dimineața și te ridici la masă seara. Și după asta să spui că nu e fantome. Numai halucinații poți să nu mai ai. Și... Dar asta e din calea afară, Melissa. Din ce cauză stă scaunul jos? Păi, am vrut să fac curățenie și l-am dat așa să strâng aspiratorul. Aha. Așa se face curat în casa unui deja. Totul resturnăm cu fundul în sus și după aia facem curățenie. Unde e rutul? Stai că e în partea cealaltă. Eu mă duc până jos să văd rutul, să-l setez. Dar de ce te duci? Să stai aici, cu mine. Melissa, ce cu tine? Eu trebuie să verific rutul. Acum cineva mă sună urgent sau eu știu, când fără de internet în casă. Suntem în secolul 21 dacă ceva. Să-l sun pe Mircea. A trebuit să apară din clipă în clipă. Dar dacă tot e apucat de curățenie,